Hi, welcome back to the Lam Bună, bine ai And revenit la today we're going to Lamrim. do a Astăzi review vom face o of the trecere în whole revistă course. a întregului It's good for curs. me. E bine și pentru I would mine. like to do a review myself. Aș dori să This fac o trecere în format revistă pentru of mine doing însumi. separate episodes Acest and format în then care particip la doing them episoade at separate, separate times, you kind of lose the poți să flow of the pierzi whole teaching. structura So I întregei thought it would be învățături. nice M-am today gândit ar if fi we went frumos back dacă astăzi am luat-o de from la the beginning capăt and și we went through the am flow trece prin of the whole structura teaching that we had. întregului Now, Ramrim. I'm going to do that flow O based să on the trec prin idioms, on toate the ideile idea bazându-mă pe images idimuri, that adică we imagini use to idee, teach pe care le the folosim ACI pentru a teachers. So the preda ACI profesorilor teachers ACI. are expected Ei ar to be trebui able to să look at fie în one of these măsură să se pictures uite la una dintre and aceste identify the imagini idea și să behind it. And identifice I ideea think, din Tim, how many you spate. said? Like there's going to Tim, be câte 1,000 or imagini am something? spus că vor fi? How many? 500, something like 500 that. sau ceva So de it's kind genul. of easy to Este take an ușor să exam dai un to examen, să examinezi examine pe someone just cineva based on the doar pictures. pe So we just baza throw these pictures at imaginilor. you. Doar So îți I arătăm challenge you pozele, așa că te during this provoc ca în review, timpul when you acestui throw up a rezumat, picture, atunci când arăt o then imagine, I'll give you a second o and see if să-ți you dau o can secundă și să remember văd what the dacă ți picture was about. amintești Okay, and despre this ce is a a good fost review vorba. Și of the astfel vom face entire o bună course trecere that în we're doing. revista All întregului right, here we curs. go. Așa că First începem. picture, Prima Mr. fotografie, Seiji. domnul Seiji. This picture is supposed to Această remind you imagine ar trebui să vă that we reamintească, are in the middle suntem of în mijlocul the practices for people of practicilor medium pentru capacity. persoane de And motivație what they're medie trying to get to și is ei încearcă nirvana. să They're atingă trying to get out of the nirvana, wheel of life, să out iasă of all din roata suffering vieții, din for toate themselves suferințele personally. personale. And this is where Buddha taught the Aici three Buddha a trainings predat cele 3 that will help antrenamente you care te to vor reach ajuta your să personal ajungi la nirvana. nirvana The third personală. training Cel de-al treilea is antrenament understanding este emptiness, înțelegerea understanding the pen. vacuității, The înțelegerea second pixului. training Cel de-al is doilea meditation. este meditația. And on a deep level, La un these nivel two can only profund, be aceste done, două se pot in a face quiet place, numai într-un loc during certain liniștit, times în of the anumite day, momente ale when you're really zilei, atunci când focusing ești on your într-adevăr meditation concentrat. mat. And on a deep level, La un these nivel two profund, acestea cannot, două they have to be done trebuie on special făcute în periods of the perioade day. But speciale this ale one, zilei, dar aceasta, the foundation for those two, fundația which is pentru being cele nice două, to și other anume a fi people. bun cu Okay, you can call it ceilalți, morality, o poți numi you can call it an moralitate, ethical way of life, un mod etic de but in viață, the end, dar până it's la being urmă nice to other este a people. fi Okay, bun cu alți that's the oameni. foundation, Asta e which is always fundația available to care us ne all este day întotdeauna long. la So this is îndemână one of toată the ziua. three extraordinary trainings of Buddhism, Acesta este unul dintre meant cele to 3 help us to antrenamente reach nirvana, extraordinare ale and it's budismului, available to us menit all să day long. să ne So ajute in să this atingem picture, you nirvana. can see Seiji În helping această Geshe imagine Michael îl to poți figure vedea out pe Seiji his ajutându-l pe computer, which is Geshe one of the Michael să se nicest things descurce that cu young people computerul, can do care for este unul dintre older cele mai people. frumoase lucruri pe All care right, tinerii next îl pot face picture. pentru persoanele în See vârstă. if you can Următoarea remember poză. what this picture Vezi dacă was. ți amintești despre ce este vorba. Did you guess? This lady's Ai doing her ghicit? taxes, Această okay? doamnă își And calculează what does that taxele. make Ce her? înseamnă asta In în this Lamrim? Lam system, it makes her O face a să fie Dharma un master. Okay, maestru so al Dharmei. when I say Dharma Când master, spun tantric maestru al master, Dharmei sau I maestru know the tantric, picture you have in știu your ce mind. imagine ai It's în some minte. big lama up Un on a mare lama throne, pe and they un have a tron, big yellow purtând hat. o pălărie mare Maybe they are galbenă, poate că ringing a sunt bell poate că and a sună little dintr-un drum, and they are clopoțel, bat într-o topă and you think, oh, that's a și te Dharma master. gândești, That's a ăsta e real Dharma master. Or you're adevăratul thinking of maestru al that old Dharmei. picture Sau of te gândești Nagarjuna, la vechea poza and lui you know Nagarjuna, he's all kind of e mystical. mistic But în toate really, in the felurile. Lam Rim, what Dar we în learned Lamrim am învățat was că this o simplă woman femeie who, you know, care she has a couple are kids, doi she's married, copii, e and she's căsătorită, a Dharma master. este un Okay, maestru she al is a real Dharmei. Dharma Ea master. este un So adevărat Pabon maestru al Rinpoche said, Dharmei. don't Pabon think that a Rinpoche Dharma master spune has to să be nu sitting crezi up că on a un maestru throne al Dharmei trebuie and, să stea pe un tron reciting some tantric recitând ritual. This un lady ritual tantric. is doing what? Ce face această doamnă? She's paying her taxes, Își plătește okay? taxele. Which is, to be honest on your Să-ți taxes calculezi is like taxele really corect este difficult cu in my adevărat country. dificil în țara You know, mea. it might take you S-ar putea weeks să to do your dureze taxes săptămâni and să-ți calculezi to really do them impozitele carefully, cu to do them atenție completely pentru a le honestly, calcula cum to trebuie, pay a every plăti single penny you're fiecare supposed to pay. bănuț pe care ar This trebui să-l makes her, plătești. she has the first of Ea the are extraordinary primul trainings dintre of a antrenamentele good person, extraordinare
ale unei kind to persoane other people, bune are and that bunătate makes față her a de real Dharma ceilalți master. și Okay? asta o So face un forget those adevărat maestru pictures al you have Dharmei. of Uitați acele lamas with imagini pe big care le hats on aveți cu and mulți ringing lama cu bells. Okay, pălării pe that's easy. cap Anybody can do și that. clopoței care sună. To E ușor to aia, be nice oricine to poate people is face. A difficult. fi drăguț cu oamenii este And to dificil. keep your Să-ți morality, to păstrezi keep your ethics moralitatea, is also etica, difficult. este de Okay, asemenea next one. dificil. Următoarea. This is, I'll give you a moment. Do Vă you las remember un what this is moment. about? Vă amintiți despre ce e vorba? The quotation in the Citatul Lamrim din was Lamrim "Suchung Jembe spune: Gelung Udan." A person o who's persoană really care keeping își their vows, păstrează cu adevărat really keeping their jurămintele, Buddhist care guidelines, the chiar 10 păstrează guidelines liniile especially, directoare they budiste, shine. în special They cele actually 10 shine. A principii, person who's strălucesc. making a healthy, O persoană care modest, face un efort low-key sănătos, modest, effort to constant keep their pentru commitments, a-și ține keep the angajamentele, 10 pentru a se ține good de cele karmas, 10 fapte be bune nice to other și de a fi people, bun cu ceilalți then they oameni, have some kind of are a un fel de peaceful look on their aspect face. pașnic pe They are fața shining. ei, And when they strălucește. walk into a room, Când you intră în know it. Everyone cameră, starts știi feeling asta, better, toată lumea începe să So, se like simtă Tim mai and bine, Suji. ca Tim și So, Seiji. that's a light of the world. Aceasta Buddha e said, o lumină a those lumii, people Buddha a are the light spus, of the acei world. oameni sunt lumina lumii. And there's a Christian Există o expression, don't put a expresie candle under a creștină, nu basket. pune o lumânare sub un coș. Let the world see Lasă your lumea happy să-ți face. vadă fața fericită. And that's a light. Și It's a, aceasta it's este a, o adevărată it's a true lumină guiding light for the călăuzitoare whole world. pentru Okay. întreaga lume. Next picture, item number Următoarea. 4. Where are we? Yeah, this is a cliff that I went Aici e on o stâncă pe care am with my partner urcat Veronica împreună cu for her partenera mea birthday Veronica de ziua during this ei, Lamrim. în timpul acestui And Lamrim. they were talking about Vorbeam the despre sun apusul setting, which in soarelui. Tibetan Cuvântul the word is tibetan, nupa. nupa, It's also the word for este west de because asemenea the sun cuvântul sets in pentru the west. vest, So deoarece nupa soarele means apune în vest. the sun Nupa setting. înseamnă apusul And this is a soarelui very sad și e un verb. verb foarte This is a trist. very E o sad idee idea foarte in tristă the în Dharma. Dharma. And the most famous place Cel comes mai at the end of faimos the loc Abhidharma este la Kosha, sfârșitul the cărții Treasure House Abhidharma of Higher Kosha, Wisdom, Tezaurul Treasure House of Higher înțelepciunii Knowledge înalte, by Master Vasubandhu. scrise And de he says maestrul Vasubandhu, the și el Dharma, the spune: sun of the soarele Dharma, the light of Dharmei, the lumina Dharma Dharmei, will set vor in this apune world. în această We will lume. lose the light of the Vom Dharma in pierde this lumina world. Dharmei în This această world will lume. go into darkness, okay? Va After a merge în certain amount of time, întuneric. După o anumită the perioadă de teachings of timp, the Buddha învățăturile will lui disappear in Buddha this world. vor dispărea First, din they această disappear lume. Mai întâi vor in the dispărea minds of din people, mintea oamenilor, and then but they're dar still in vor libraries. fi Those books încă are în still in libraries. biblioteci, Probably acele libraries that cărți John sunt Brady încă în hasn't found yet. biblioteci, precum cea lui And then John later, Brady, they will și apoi mai disappear from the târziu vor libraries also, dispărea and then din they'll be gone. biblioteci și vor fi Now, duse total. I put the picture Am here pus because această Pabon imagine Rinpoche pentru made a că special Pabon point, Rinpoche a and punctat o he idee said, deosebită. if you can't keep Dacă nu-ți your poți commitments, if you ține can't keep angajamentele, nice behavior dacă nu towards poți să other te people, comporți then frumos we față can de say the alții, Dharma atunci has left spunem this că world. Dharma a The părăsit light of the această Dharma has lume. left this Lumina world Dharmei a inside of părăsit you. această lume Okay? în The interiorul sun tău. has set inside Soarele your a own apus chest, în which would be a propriul tău very sad thing. piept, Okay? If we ceea don't ce ar keep fi our un vows. lucru trist dacă nu ne Okay, ținem next jurămintele. picture. Următoarea Where is poză. that? Yeah, we called this Am retreat Love in numit the Time această of the retragere Virus. Iubire în vremea And virusului the point was și ideea este că that during a dacă very pe parcursul difficult unei time in the perioade world, foarte dificile din if you lume îți keep your păstrezi commitments, if you angajamentele, are nice ești bun cu to other ceilalți, people, when things are când frightening, lucrurile scary, the sunt virus is spreading, we don't know where, we înfricoșătoare, don't know virusul se how, răspândește, we nu don't știm know unde, nu how știm many people cum și nu știm will die. câți oameni vor muri. And if during Dacă those în acele difficult times, vremuri dificile faci you do something ceva nice to bun other față people, de it's much, alții, much more este powerful. mult mai And puternic. he mentioned, if you remember, Dacă a ți 5-star amintești, Buddha el a paradise, menționat un paradis de 5 which is stele like a Buddha, care este un loc perfect place. perfect. It's easy to be a Este good ușor să person. fii o Everybody persoană there is a bună, good toată person. lumea de acolo e o That's no persoană big bună. achievement. Okay? Asta nu That's e not a mare big deal. And the realizare, nu seed e is mare not that powerful. lucru To be și nice in sămânța a nu group of este nice atât de people. puternică. Să Okay? fii To be drăguț nice într-un grup de oameni when drăguți. people are Să attacking fii you, bun when când people are oamenii te afraid, atacă, când se when people tem, are not being când nice nu to each sunt other, buni to be unul the cu one person celălalt și să fii singura who stands persoană up care iese în and față shares și things dăruiește in a lucruri difficult într-o time, perioadă then dificilă, that's extremely atunci
pure person. That's a great Acea karma. persoană That's an este extrem incredible de karma, much more pură, powerful. e o karma So I think puternică, this e virus incredibil is de a very good puternică. time. Cred că venirea It's a acestui very good virus este chance un for all moment of us bun, o to șansă bună show pentru noi toți să are we arătăm really Buddhists? dacă Okay. suntem Are chiar we budiști really adevărați, practicing chiar the exersăm Bodhisattva calea path? Okay. bodhisattva. Can we help others Îi putem even when ajuta pe things are very alții hard? chiar și atunci când lucrurile sunt All right, next dificile. picture. Următoarea poză. This one is hard to remember. Aceasta I e have greu trouble să ți-o remembering. I'm going to amintești. give you a Eu am second to try probleme to să mi-o think of what this amintesc. O picture is. să-ți dau un pic timp să te gândești. Okay, Pabong Rinpoche was Pabong quoting Rinpoche some citează books, câteva cărți very cu un common final ending foarte to different comun books. He pentru quoted diferite one famous cărți. one, Citatul which is celebru pe care l-a Losang citat Gyawe Tamba Gegyo Chik. Losang Gyawe Tamba Gegyo Chik. It means, may the fie ca teachings of the învățăturile victorious celui one, victorios, Losang Dagpa, Jetson Lobsang Kapa, Drakpa, Jetsun spread Kapa, in să this se world. răspândească în această And then, lume. you're thinking, Te oh, gândești, we got to get on the trebuie să internet. intrăm pe We got to internet, translate să this Lam Rim traducem into acest many lamrim în languages. mai multe limbi. We have to try to Trebuie să spread încercăm să the good răspândim word to as cuvântul many cel people bun as la we cât mai can. mulți oameni. And that's the end Acesta of the este prayer. That's what we're sfârșitul supposed to. We're rugăciunii și supposed noi to ar walk trebui out să of this ieșim Lam din Rim această sesiune class de or video, lamrim sau din and we're acest supposed video to și ar share trebui să the împărtășim Dharma Dharma with cu other alți people, and oameni, we're supposed to spread the să Dharma in the răspândim world. Dharma în And lume. in this part of the În Lam Rim, această parte a lamrimului, Pabong Rinpoche Pabong said, look, Rinpoche a the spus, place you're supposed locul to în care spread ar the trebui să Dharma is răspândești Dharma here, este aici, inside your în own inima heart. ta. Okay? So don't think Nu of te gândești spreading the la Dharma means, răspândirea Dharmei try că to înseamnă să translate traduci the videos videoclipuri în into mai more multe languages or limbi something like that. sau That's a chestii very de important genul. spreading of the Dharma. E o răspândire But foarte he says, importantă if you spread a it Dharmei, dar, in spune your own el, dacă heart, răspândești Dharma în then of inima course it ta, will spread atunci outside of you bineînțeles că se va because the world răspândi is și în coming from afara your ta, heart, pentru că okay, from lumea your vine heart din chakra. tine, Okay. din chakra inimii, de Okay, fapt. next picture, Imaginea number următoare, 7. numărul 7. Try to remember what this Încearcă picture was să-ți about. amintești despre ce e I'll give you vorba a second. aici. Te las o secundă. Yeah, and this is, I don't know, this is a Acesta favorite este topic of subiectul meu mine. preferat. Having Să am a o personal relație relationship personală cu o altă with persoană, another așa cum person, au aceste două persoane like these din two people have. imagine. In my opinion, În and in opinia mea Tantra, și în it's one of the Tantra happiest este things that can unul happen to dintre you. cele mai It's one fericite of the lucruri greatest care ți se things pot întâmpla, that unul can dintre happen cele to mai you. grozave lucruri. Anybody can tell you Oricine îți poate the reason the spune, whole world is motivul looking for a pentru care partner întreaga lume este în is căutarea that unui it makes people partener happy. It's one of the este că îi greatest face happinesses. fericiți. When it's Este una going dintre cele well, mai mari fericiri când it's merge one of the bine. greatest happinesses Este you una can dintre have. cele mai But, mari fericiri pe you care le know, poți and avea, dar you know and I know, știm when it's not amândoi going că well, atunci când nu merge it's one of bine, the e una greatest dintre cele miseries mai mari in life. nenorociri din Why viață. is that De ce relevant to este this acest course lucru meditation? relevant pentru cursul nostru? If your Dacă morality moralitatea is ta good, este it's bună, the happiest thing in your life. And if you break your morality, este cel mai it's the fericit lucru same din thing, it's viața going to ta make și you dacă miserable. îți It's încalci like having a nice moralitatea, acest woman or lucru man te va who's your face partner. nefericit. E The ca și same cum ai avea un person bărbat sau o who femeie makes you totally happy can also make you care ți totally este miserable. parteneră și acea persoană te So in face this într-un case, totul fericit sau te Vinaya, poate face de your asemenea într-un personal totul practice of nefericit. kindness, În acest caz, good Vinaya, behavior, practica ta is being personală de a compared to fi a bun cu partner alții, who can comportamentul either tău make you be the best thing in your este life or comparat the cu worst un thing in your life. partener Same person. care poate Okay? să fie cel mai All bun sau right, cel next mai rău in lucru din viața ta. Aceeași number 8, I persoană. think. Următorul, numărul 8. This was a complicated one. See if you can remember. Asta a fost una complicată. Vezi dacă ți I'll take a amintești? sip of my green drink. O să iau o Thanks, înghițitură Vinaya. din băutura mea verde. Yeah. This actually represents breaking Reprezintă, de your fapt, să-ți commitments, okay? încalci This pulling up angajamentele, a weed, să scoți o okay, buruiană, reprezintă represents să-ți breaking your încalci commitments. Why? angajamentele. I De mean, ce? destroying this De plant ce distrugerea unei plante is breaking your înseamnă commitment. încălcarea And if you're a angajamentelor? gardener, Dacă ești grădinar, you know
Știi că ar trebui să that you scoți should pull a o weed out buruiană din pământ before the seeds are înainte ca ready. semințele Okay? să If you fie wait coapte. Dacă until aștepți the până când seeds are ready semințele to sunt drop off, gata să cadă, and then you pull the plant apoi out, scoți planta din then you're going to pământ, have spread vrei about împrăștia 1,000 cam seeds 1000 de semințe. for next Luna month or next viitoare sau year. anul You're viitor going to get vei thousands of obține weeds mii de growing buruieni back. So care you have cresc, to deci va attack those trebui weeds să early. ataci Okay? aceste buruieni de vreme. This refers to Aceasta se referă a la very o radical declarație statement radicală pe that Buddha care made. Buddha a făcut-o. Gelong tak soktan telshing shiwani la lai. It's better to die E mai bine să than to mori break your decât vows. să-ți încalci Why? jurămintele. De ce? When you break your vows, Când îți încalci you are jurămintele, setting in pui în motion mișcare seeds semințe which will care vor continue to continua fall să off cadă pentru for multe many vieți. lifetimes. Okay, so if you die, Dacă mori, you ruin distrugi one un body-mind singur complex. ansamblu If you minte-corp, die, dar you dacă ruin mori, one very distrugi un useful singur templu temple, fără a physical util. temple and a mind. You lose one. But if you break your commitments, Dar you dacă îți lose încalci many jurămintele, pierzi mai multe ansambluri, corp-mint, îți distrugi corpul și mintea pentru mai multe vieți. Și ai pus în mișcare semințe care vor distruge multe vieți. Buddha spune, e mai bine să mori decât să-ți încalci jurămintele și nu era metaforic. Vorbea la propriu când a spus acest lucru. Mai bine să mori decât să-ți încalci jurămintele. Există o glumă în Lamrim. Facem un jurământ să nu renunțăm niciodată la bodhicitta, chiar și cu prețul propriei vieți. Și există o declarație faimoasă. Toată viața noastră așteptăm să fim puși în închisoare de anumiți oameni răi. Vin cu un cuțit și spun, renunță la jurămintele bodhisattva sau mori astăzi. Noi spunem, aleg să mor și ei ne omoară. Cred că toți așteptăm asta de când am depus acel jurământ. Așteptăm să apară tipii ăștia cu cuțite și să ne amenințe, dar de fapt noi suntem tipii cu cuțitele. Ne amenințăm jurămintele de bodhisattva în fiecare zi. Trebuie să luăm această decizie în fiecare zi atunci când decidem dacă să ne ținem sau nu jurămintele cu atenție. E greu să-i găsești pe tipii care te bagă în închisoare și să spună o să te omor dacă renunți la jurămintele tale bodhisattva. Următoarea poză. Vezi dacă ți amintești, îți dau un minut să încerci să-ți amintești. This was a reference. Aceasta a fost o referință. Avem echipa de traduceri Mixed Nuts și traducem un vechi text Vinaya, jurămintele călugărilor, jurămintele călugărițelor. Vorbeau despre jurământ, obiceiul pe care nu ar trebui să, atunci când devii călugăr sau călugăriță, ți se dau robe, o mică statuie budistă și îți dau o strecurătoare. În India antică trebuia să porți această strecurătoare cu tine. Când bei apă într-un pârâu, ar trebui să strecori apa mai întâi ca să te asiguri să nu omori insectele mici. Am menționat un obicei faimos în Vinaya, în cazul în care doi călugări coboară la apă, jos, la pârâu, pentru a lua apă, atunci ar trebui să-l aleagă pe cel mai binevoitor călugăr să verifice apa. Nu-l alege pe cel căruia nu-i pasă de insecte. Găsește un tip care iubește insectele și pune-l să verifice apa pentru că va fi mai atent. Care e ideea? Am vorbit despre un tip de jurăminte de ecologie în care călugării și călugărițele nu ar trebui să nici măcar să smulgă frunzele unei plante, deoarece ele sunt adăpost pentru creaturi mărunte.
Asta respect înseamnă even să the respecti very chiar și small juramentele vows. foarte Take mici. them very Ia-le seriously foarte în serios, because the deoarece results multiply rezultatele se multiplică exponentially. exponențial. Then it's important Apoi to este keep your important să-ți morality on a păstrezi very subtle moralitatea la un level, nivel foarte subtil, la un on a nivel very fine level, fin and don't get și anal. nu And le analiza. if I was going to write the Bodhisattva vows, I would write Dacă an ar fi să extra scriu Bodhisattva jurămintele vow about Bodhisattva, aș don't scrie un get anal jurământ about your suplimentar, Bodhisattva vows. a nu There's nothing analiza more irritating jurămintele tale than de a person Bodhisattva. who's Nu e nimic mai irritant decât informs o you they are persoană care keeping te their vows, informează and că that's își why they have to respectă be an asshole jurămintele și today. de aceea trebuie să And fie un nesimțit so astăzi. keep your vows sweet, Păstrează keep them jurămintele happy, într-un mod don't overdo plăcut, it. fericit, nu Don't bother other exagera, people nu with your deranja vows alte because the persoane vows cu are not to jurămintele bother tale, other pentru people. că nu Okay. sunt acolo So pentru a-i deranja pe keep alții. the small vows, keep Păstrează them quietly, jurămintele keep them mici în personally. liniște, Don't pentru advertise it. tine, nu face There's a saying publicitate. in Islam, E o vorbă the în left hand islam, shouldn't know what the să nu știe mâna shouldn't stângă let the ce right hand know face what it's mâna doing. dreaptă. It means don't Asta înseamnă advertise să your nu vows. faci Just keep reclamă them quietly jurămintelor tale, and keep păstrează-le them on în a very liniște fine și level. la un Okay. nivel foarte fin. Next picture. Următoarea poză. Where is that? Okay. This is the idea that Aici este ideea de being nice că a to fi other bun cu people alții is este ca like și cum ai planting planta a un tree. copac. Oh, and today I went to a Astăzi m-am Peachtree dus Cafe la cafeneaua to Pomul cu check on Piersici să something, verific and ceva. me and Stanley and Eu, Allison Stanley și planted a Alison am peach tree plantat there un piersic acolo și when we first started the când am Peachtree Cafe început morning prima show. dată matinalul Pomul And cu I want to piersici tell you guys și vreau that să vă 3 spun că peaches în came out această this week, săptămână au ieșit 3 and we piersici got și peaches acum now. avem And piersici. so what it means is take Asta care of înseamnă să ai grijă de practicile foundation de practices, bază. take care of the Ai root, grijă de rădăcini plant și nice plantează o karma karmas by frumoasă, keeping your vows, by being ținându-ți nice to other jurămintele, people. fiind bun And cu then that's going ceilalți to și grow into a asta se tree. va transforma And într-un that peach copac. tree that we Iar acel planted piersic 5 pe care months l-am ago plantat something, acum 5 it's luni, already giving a lot deja of dă o fruit, mulțime de okay? And fructe. if you didn't take Dacă nu care ai of fi it avut grijă when de it was el tiny, când era un mic you wouldn't copăcel, have anything. But if nu you ai take avea nimic care acum, dar dacă ai of grijă de the fundația foundation of your Buddhist practice, which is practicii being tale nice to other people, budiste, a fi bun then cu the fruits are ceilalți going to be oameni, atunci thousands and fructele thousands vor and fi mii thousands. și It'll mii. come. It will Rezultatul grow va into a veni, huge, va it will grow into a crește, tree. se va It will transforma give într-un peaches copac every care va year, da and for piersici în many years you will fiecare have an și peaches. vei Okay? avea So fructe mulți ani. this child was protecting Păstrează, the sprout protejează, carefully, okay? Protect your acest copil morality. protejează cu grijă All lăstarul, right, next protejează-ți picture. moralitatea. Următoarea I poză. think if I remember correctly, Dacă there were mi-amintesc corect, 4 erau 4 conditions condiții that might care cause you to te-ar break your putea face commitments. să-ți Okay, if you took încalci bodhisattva commitments, angajamentele. Dacă or ți-ai you luat took Vinaya angajamentele de Pratimoksha bodhisattva commitments, sau or even if angajamentele you took Diamond Pratimoksha Way Vinaya tantric sau commitments. chiar ți-ai luat angajamentele tantrice I ale think it was căii de 4. Pabon diamant, Rinpoche cred că reviewed, erau no, 4 maybe more than that. pe Anyway, care Pabunkare there were Rinpoche certain le-a trecut în conditions revistă. that Oricum, would help you to există break anumite your vows. If condiții you care want te to pot break your ajuta vows, să-ți încalci there's a jurămintele couple of dacă vrei special să ways ți le to do it. încarci. Okay, Sunt here's the câteva first moduri one, de a o face. which is Prima if you modalitate don't know este să what nu your cunoști vows are, then jurămintele that's a good way to break și them. If asta e you o want to break modalitate them, bună de a le then încălca. do not study them. Dacă vrei să le And încalci, one of atunci nu my studia. pet Și peeves, I unul have dintre many pet lucrurile care dharma mă peeves, deranjează, is am multe legate de is teachers Dharma, who give initiation sunt profesorii care and oferă huge inițieri, initiations, and they inițieri do not uriașe și explain nu to le the explică people oamenilor taking the pe care initiation that inițiază they have că just ei taken tocmai au vows. făcut niște And there are jurăminte. hundreds of vows Există that you sute just de took when you get an jurăminte pe care le initiation. iei când primești o And inițiere you're going to și break them if you cu don't know siguranță them. o să le It's the încalci dacă teacher's nu le cunoști. E responsibility responsabilitatea to profesorului train you in să your te vows before pregătească you în get an legătură cu initiation. jurăminte Okay? înainte de a-ți da o And if inițiere. they don't offer to Dacă train nu you, se I would oferă not să take te, an să te initiation from them. pregătească, eu n-aș Okay. accepta o inițiere de la So ei. the best way to break Cel your mai vows, bun mod de a-ți first încălca way is not to jurămintele, know them. prima Okay? modalitate Read este the să nu le recipe before cunoști. you start Citește cooking. rețeta That's înainte what de a Veronica începe tells să me every gătești. time I cook. Asta îmi spune Veronica de Next fiecare picture dată când gătesc. Următoarea is a poză lady e o doamnă saying, care spune, yeah, you know, e, it's not such a nu big e mare thing. scofală. You know, that vow about Acel jurământ despre not
cutting green tăierea plants without plantelor a verzi prayer. fără a spune o Come on, rugăciune, that's a little fii extreme. serios, e puțin exagerat, That's a e little un too pic much. prea mult, That's not nu that e atât de important. I mean, a important. couple bugs Sunt doar might câteva be using insecte that leaf care poate folosesc acea once in a frunză din while când as în a roof. când ca So look, acoperiș, it's not that big of a nu e deal. So mare the lucru. second A doua great way modalitate to break excelentă your de a-ți vows încălca is to jurămintele have this attitude este să ai like, această that one's not so atitudine, important. acest I'm jurământ keeping nu e the atât big de ones, okay? important, eu le păstrez pe All cele right. mari. Next one. Următoarea, If we get a klesha, dacă avem o meaning if cleșa, we get adică dacă some avem kind of un negativity fel de running negativitate around in care our aleargă mind, prin mintea that's a noastră, great way asta to e o break your modalitate vows, foarte okay? bună de Getting a-ți încălca irritated with somebody jurămintele, să else fii iritat pe or altcineva sau getting să fii obsessed obsedat de with achiziționarea acquiring unui something, lucru or sau getting bani attached sau to a our fi Netflix atașat at de night. privit Netflix noaptea. Those kind of, by the way, it's not wrong to Apropo, watch nu e Netflix, greșit să but I'm urmărești talking Netflix. about, Vorbesc despre a răni hurting someone else because pe you want to get home altcineva and watch pentru că vrei Netflix. să ajungi That's a acasă problem. să te uiți la Netflix. So, Aici e problema. this is called the gang Asta fight, se numește bătaie de and the bande. story is what? Despre ce e vorba? Go for the biggest Du-te guy on the întotdeauna other după side, cel mai okay? mare tip din partea adversă. Find out who's the Află leader of the cine other e side, liderul celelalte and don't părți și talk, nu don't vorbi, nu negotiate, negocia, don't nu yell at each țipați unul other. la altul, Walk up to him and doar du-te și bash him on the lovește-l head, în cap. and then the whole other Și apoi side will toți fall down. ceilalți colegi ai lui So vor renunța. identify your Identifică worst cel mai mare bad obicei prost and go after that și one du-te first. spre el prima That's dată. a way to deal, Așa îți to ții keep your vows. Okay? jurămintele. Next one. Următoarea, If you and by the way, at the apropo, age la of vârsta my age, okay, I'm mea, not telling you how old nu-ți I spun am, câți ani am, but all this young love thing toată chestia asta cu is so dragostea ridiculous tinereții este from the atât de point of view ridicolă of my din age. perspectiva vârstei mele. And I can say it Pot să with o spun din experience because I had experiență it. pentru că am avut-o. But this thing about Acest she's lucru the most despre, beautiful woman in e the cea mai world, frumoasă femeie he's din the most lume, handsome e guy cel in mai the world. frumos bărbat din lume. First of all, În primul rând, fratele my meu older mai brother, he mare said the funniest thing. He spunea cel mai "You like that amuzant girl?" I lucru. said, "Yeah." Îți place fata He aia? said, "You Eu want to spend ziceam, your da. life with her?" I said, "Yeah." Vrei să-ți petreci He viața said, cu ea? "Check out her Da. mom first." Atunci întâi uită-te la Check out mama how does her ei. mom Vezi cum arată mama So I ei. go, the mom looks terrible. She's overweight. Și eu am she's spus, looks mama arată tired, she looks groaznic, e terrible. And supraponderală, he says, pare what do you obosită, arată think? groaznic. What Și do el you mi-a think she zis, looked like in the cum beginning? crezi că So think about arăta it. în tinerețe? Așa că So gândește-te la asta. if you're attached to Dacă ești atașat de looks of a aspectul person, unei persoane or sau something de physical, ceva okay, fizic something not very important sau about de a ceva person, care nu e foarte that's important gonna la o change. persoană, And you acel will aspect see se them va get schimba sick. și vei vedea You că se will see them get îmbolnăvesc, old. You will că see them have diarrhea, îmbătrânesc, throw că up. au diaree și If you're vomită. not lucky, you Dacă will nu see ai their noroc, la insides un in an moment dat îi vei operation vedea sometime. măruntaile pe masă de So, operație. don't Nu fool te yourself păcăli singur that că it's worth hurting merită other să people rănești alți to oameni get the most pentru a beautiful obține woman cea or mai man that frumoasă you can. femeie sau It's not cel mai worth frumos it, bărbat okay? pe care îl poți avea. Nu merită. It won't last. Nu va dura. All right. You should be. It's great to have E a minunat relationship să and ai o have it for the right relație, reason. dar să o ai All right, cu un motiv, next. cu o motivație corectă. Următoarea, If you have a problem dacă ai o with problemă anger, cu or furia you get upset sau te easily, superi ușor, then atunci fantasize about giving imaginează-ți this cum îi person dai acelei persoane something ceva they ce would i-ar love to have. plăcea This să is called aibă. Maitri. Aceasta se numește Love, Maitri okay? Jampa, Fantasize. iubire. Try to remember Imaginează-ți, how încearcă nice it să-ți is amintești cât de to give frumos e someone să-i oferi cuiva something they love, ceva ce îi something they place, want, ceva okay? ce And își try to have this dorește. attitude. Încearcă If să you ai feel, această atitudine. if you don't feel Dacă friendly nu te towards simți another person, prietenos față de o altă then do persoană, some fantasies, which means meditation, imaginează, îți about meditează giving them despre something cum they really le like. oferi Okay? ceva ce le All right. place foarte mult. Next one Următoarea. is I'm going to give you a moment for Am this să vă one. las I un bet you moment. can't remember Pun what pariu this că one nu is. ți amintești ce e asta. Tim's cheating. Tim trișează privind înainte. What was this one? Ce Okay, a this fost is about asta? pride, okay? E vorba despre Pride is mândrie. also going to be an obstacle to keeping Mândria e your de vows. asemenea un obstacol în calea And the most respectării common, jurămintelor one of și the unul most dintre common cele mai types of comune pride feluri de in a monastic mândrie situation, într-o which is where this situație book is monahală taught unde această carte e generally, predată în general,
este cât de mult știi despre Scripturi și câte date ai adunat pe parcursul vieții. Asta chiar îmi place, aceste învățături din Dharma foarte puțin cunoscute și cu cât le colectezi mai mult, cu atât te simți mai special. Pabonka Rinpoche spune toată dharma pe care ai învățat-o vreodată în viața ta, lucrurile pe care le-ai memorat, le-ai dezbătut, diplomele de gheșe pe care le-ai putea avea vreodată, în comparație cu ceea ce rămâne de studiat, nu știi nimic. Ești ca un vierme pe fundul oceanului care uneori iese la suprafață și privește la stele. Multe dintre aceste stele au planete în jurul lor, sunt oameni pe acele planete, sunt lucruri de știut despre acei oameni. Aici sunt lucruri pe care le știm, de care suntem atât de mândri, însă ele sunt o mică fracțiune din ceea ce ai putea să știi, așa că nu fii mândru. Următoarea. Una dintre marile motivații ca să-ți încalci jurămintele sau angajamentele, moralitatea care te va opri de la a ajunge la nirvana, te va opri din a atinge al doilea nivel din lamrim, nirvana personală, este să înțelegi vacuitatea, să studiezi vacuitatea. Dacă îți dai seama că lucrurile rele pe care altcineva ți le face vin direct din ceea ce ai făcut săptămâna trecută, atunci nu vei face greșeli mari. Cu cât studiezi mai mult vacuitatea, cu cât studiezi mai mult cauza și efectul, interdependența, care înseamnă că acea persoană vine din semințele mele, atunci cu atât mai ușor îți va fi să-ți ții jurămintele. Așa că studiază. Am avut un profesor care spunea, un profesor mongol foarte bătrân, avea tuberculoză și spunea: e bine, ești atât de mândru, ai o cantitate atât de mare de mândrie de la Princeton și că ești gheșe, e de mare ajutor. Te vei forța din greu doar să arăți inteligent. Asta e noroc, dar mai târziu încearcă să renunți la ea, studiază cum să fii o persoană bună. E foarte amuzant. Pe patul de moarte mi-a dat textul pe care îl traduce Adam. Următoarea. This is technically the fourth cause. Or is it? No. Anyway. Una dintre cauzele încălcării jurămintelor sau angajamentelor este că în lumea modernă e foarte greu să te gândești la jurăminte când ești atât de ocupat, când lucrurile se mișcă atât de repede. Există 1000 de lucruri la care să te uiți pe internet și viața se derulează atât de repede. E greu să păstrezi conștiința de sine. Îmi încalc jurămintele, fac lucruri care îi rănesc pe ceilalți. Trebuie să încetinești, să revii la jurăminte. Și păstrează-ți un simț al conștientizării faptului că ai angajamente de a nu-i răni pe ceilalți. Cu cât ești mai ocupat, cu atât trebuie să fii mai atent. Este mai ușor să te enervezi pe partenerul tău atunci când ești foarte ocupat. El încearcă să-ți spună ceva și tu ai 10 lucruri care se întâmplă la muncă și spui, n-am timp acum să ascult, mi-a dat șeful 10 lucruri de făcut. Și acestea sunt momentele în care trebuie să încetinești și să revii la jurămintele tale. Nu uita angajamentul de a fi bun cu alții, chiar și atunci când ești foarte stresat, foarte ocupat. Este mai bine să încalci câteva angajamente de afaceri decât să devii nervos și stresat, să nu fii bun cu oamenii. Este mai bine să nu plătești o factură sau să ratezi o întâlnire de afaceri sau să nu dai maxim la locul de muncă, dacă asta înseamnă să-ți menții mintea limpede.
Next picture. Următoarea This fotografie is a lady e o buying a doamnă care useless thing in cumpără a un lucru store. inutil din magazin. See if you can remember Vezi this dacă ți story. amintești povestea asta. She said, "Oh, this box I-a is so spus, beautiful." She went to această the cutie e department atât de store. frumoasă, She bought this. What is a it? What's cumpărat-o. that home thing place you buy stuff? Ce e acel magazin Crate and cu Barrel. lucruri pentru She casă, went to unde Crate and Barrel in cumperi America. She chestii? got this. She Crate said, "Oh, and my husband's Barrel. gonna love this box." S-a dus la Crate and She Barrel doesn't în have America any și a clue spus, what she's soțului gonna meu o use it să-i for. placă această cutie, She's nu are gonna nicio take it idee home. la ce să o folosească, dar o va cumpăra. Și când ajunge acasă, Then, when she gets home, her husband's gonna say, "Are you soțul crazy? ei va This spune, is a ești worthless nebună, little asta e o box. cutiuță fără We have enough junk valoare. in our house. Avem destule Take it vechituri back. în Get your casă. money Du-o back." înapoi, recuperează-ți banii. Now, should she Ar go to the trebui gas ea să station meargă la and try to benzinărie get și it să back? încerce să o returneze? No, that's not where Nu, she nu got de the acolo a box luat from. cutia. Okay, I mean it's kind of obvious, but E we have to say evident, it dar cumva trebuie să o If you spunem. buy a Dacă stupid box cumperi o cutie because you like it and you pentru think că your husband's îți gonna like it, place și which he crezi că won't, soțului tău îi va plăcea ceea ce and nu he talks you nu into se va taking the box întâmpla back, și te convinge să you duci know, cutia don't take it înapoi, back to a nu o different place. duci, Take it back to where you bought it. What's du-o that înapoi mean? de unde ai cumpărat-o, nu în alt loc. Ce înseamnă asta? You guys should pay me. Voi ar trebui să mă plătiți pe mine. When it's time to confess, Când trebuie să te when you broke a vow, spovedești, când ai încălcat then un try to get jurământ, back to the person who încercați gave you the vow. să vă duceți la persoana Try care to- v-a dat try to jurământul. confess in Spovedește-te front of the în person who fața gave you the persoanei vow. care ți-a dat Is it jurământul. okay to confess E în regulă să at te home by spovedești yourself? singur acasă? Not for Nu în vows that you cazul took from other jurămintelor pe people. care le-ai luat de la Okay, in alte general, persoane în general. if you didn't Dacă take nu a ai vow luat un from someone jurământ else, de la then maybe it's altcineva, okay at atunci home poate e ok să to te confess in front of spovedești a Buddha acasă statue în or fața something unei like that. statui In Buddha sau extreme ceva de cases, it's genul. all right. În But cazuri in extreme general, e ok, dar în if you can general, get back to the dacă te person who poți gave you întoarce the la vow persoana care ți-a dat and jurămintele confess și to să them te openly, spovedești în mod be deschis, shameless, okay? fă-o We're fără shameless all rușine. day. Ne purtăm fără So rușine be toată shameless ziua, așa about că your fii vow. fără You just say, rușine. "Oh, what the Când hell?" vine vorba de Go jurămintele straight to your tale, teacher and say, "I du-te broke this direct la stupid vow." profesorul tău și And your spune, teacher's am like, încălcat "Wow, acest you're a really jurământ bad person." stupid. And El you're o like, să "Yeah, zică, yeah." ești o And get it persoană over rea, with. And then you treci feel so peste și clean. apoi You te feel simți so atât de nice. curat, te vei So simți bine. you can be shy about lots Poți of fi things in your life, timid but despre don't o be shy mulțime about de your lucruri vows, în okay? If viață, you dar nu break a fi vow, timid în legătură cu go tell jurămintele somebody. tale. And Dacă that's how încalci you un get rid of jurământ, it. du-te You și get rid of spune the problem. cuiva și așa If you scap hold de it and problemă. hide it, if you Dacă spend more îl work hiding ascunzi, than muncești mai mult să o confessing it ascunzi or decât să o keeping it, mărturisești, then decât it's să just dumb. spui, And atunci you e pur și won't simplu o feel nice. prostie You și won't nu te feel vei clean, simți okay? mai bine, nu te vei Just be simți open curat. with your teachers. Fii deschis I cu have this profesorii problem, I have tăi, this am bad habit. această problemă, And acest obicei the prost. karma gets crushed. Karma The e seed gets zdrobită crushed, atunci, okay? sămânța e All right. zdrobită. And you know, your teacher's gonna say, Profesorul "Okay, tău va okay, I heard spune, that am mai before. You auzit told me asta, before." mi-ai mai But be zis, dar fii persistent, okay? perseverent Keep și telling them. continuă. All right. Next picture. Următoarea imagine This is about. este Wait, do you vorba remember? de... Îți amintești? Again, this Din is nou, about este vorba despre a onora honoring the micile small detalii details ale of vows. jurămintelor. And they were talking about. It's E de actually a fapt un vow for jurământ monks pentru to brush their teeth călugări. Ei ar trebui să-și spele with a dinții stick. There was cu a o called a baghetă, And it soshin. was a stick that you were supposed to E use o to clean baghetă your pe care teeth. And you just cut trebuia it să o off a folosești tree să-ți and you use curezi it, you know. dinții, o tai dintr-un And copac și o it's a toothbrush. folosești. E ca o And it periuță said de monks dinți și should spune că should acești have their călugări ar trebui toothbrushes să aibă and they should periuțele brush lor their de teeth. dinți și să se spele. And it might Și seem ar like a putea small părea un thing, you lucru know. mic. Wait, I'm trying to keep my Stai, tantric vow încerc to să-mi go țin to jurămintele Amitabha's paradise tantrice ca să ajung and în protect all paradisul living lui beings. Amitabha And și Buddha să says, "Yeah, protejez but toate in the meantime, ființele. could you just Iar brush Buddha your spune, teeth da, and între timp, everything?" ai putea, te rog, And să you're te like, "But speli pe that's not dinți a în very big fiecare vow." zi. Și tu Yeah, crezi că asta nu e un but jurământ mare, it's the dar small things that make lucrurile the Buddha mărunte paradise, construiesc okay? It's paradisul the lui Buddha. small Sunt things cele that mărunte pe bodhisattvas care le fac do bodhisattva that are și nice to other people. atunci când sunt buni cu ceilalți. Of course, everybody in the world Desigur, is cu toții în gonna, această lume I don't know, stop a nuclear am war opri or un something if război they nuclear can. sau I mean, ceva that's de genul obvious. dacă am putea. E But are evident. you a good Dar enough ești o person persoană atât de bună that you don't că even nici want people măcar to să smell nu your vrei breath ca oamenii să-ți if it simtă might
să-ți miroasă respirația dacă asta le-ar face rău.
Dacă ești foarte about tiny atent cu things that lucrurile might hurt other mici care people, i-ar putea răni pe alții, then we can say you're atunci keeping putem your spune că morality. îți păstrezi moralitatea. And then Și it's the apoi sunt small micile details detalii that put the care finishing adaugă touches on retușurile your Buddha finale la paradise, which you propriul see tău in the next paradis picture. Buddha, pe care îl vezi în următoarea imagine. This is this person decorating a Christmas tree. Această I don't know persoană if decorează un I don't brad even know de if you Crăciun. Dacă have ever ați done a Christmas tree, împodobit but those of vreodată us un who grew up in brad, Christian tradition, cei our parents care had us am do crescut Christmas în trees. tradiția creștină, And părinții ne-au pus there's să something ornăm cool about bradul și e ceva putting on special the în last montarea ornament, ultimului like everybody's ornament. looking at Toată the lumea se uită tree la and they say, copac is it done? And they și say, întreabă, yeah, e it's done. gata? Da, e And gata. he said, wait, there's one more we Și should acea put right persoană there. zice, stai, mai există ceva This ce is ar trebui să this adăugăm. Christmas tree Acest ornament ornament is the brushing your teeth. este Okay? spălatul It's pe the dinți. small Sunt micile final detalii details that you fine, put on your finale pe Buddhahood. care le-ai Okay? It's the small adăugat pe things calea ta spre a deveni Buddha. that make Buddhas. It's Lucrurile not the mici grand sunt cei things. care îi It's not the creează big pe things. Buddha, nu It's sunt cele attention mărețe. to the Este small atenția details la micile of making other detalii people de happy a-i face pe that alții creates a Buddha. fericiți Okay? care creează un All Buddha. right. Next one. Următoarea. See if you remember this one. I'll give Vezi you a dacă ți clue. amintești. Yamantaka. Yamantaka. Îți dau un indiciu. Yamantaka. This is a famous Lamrim Este o story. poveste faimoasă din Lamrim. So monks and nuns are supposed to go Călugării și twice a month to călugărițele ar trebui să Sojong meargă de and 2 ori pe confess lună la the Sojong și mistakes să they made to each other mărturisească greșelile pe care le-au făcut în mod deschis. And the teacher said Și profesorul a they spus, struck the gunti, okay? They struck the lovesc gunti, gunti, which is a special care piece este of o wood. It bucată looks like a specială de 2x4. lemn, care And you hit it with e 2 pe another 4 stick, și and it goes lovești dunk, cu un alt dunk, băț și dunk, face un sunet. and that's a bell. That's E an un ancient bell. clopot străvechi Before de metal dinainte ca was common, metalul să fie o and they prezență will hit obișnuită. the Lovesc plank. scândura And when you hear that, you și gotta go când to auzi Sojong. sunetul trebuie să And they mergi la still do it. Sojong. Încă se I mai made a face gunti asta. with Am my teacher. construit He unul wanted cu one. profesorul meu, a vrut un And astfel we de made it to the lemn. right. There's Și all l-am these făcut la rules about it. dimensiunile potrivite, sunt tot and when felul you de hear the reguli. gunti, Când auzi sunetul, you hold it here, îți ții hold placa the gunti aici here and you și hit it lovești like this. așa. And then all the monks and Atunci nuns are toți supposed to călugării come și for călugărițele confession. trebuie să vină la So spovedanie. this teacher said, hey, Profesorul they a struck the întrebat, gunti, let's go. au And the spus, students a said, lovit "No, I'm gantul, not să going to mergem. confess Studenții today." spun, nu am să mă And the spovedesc teacher astăzi. said, what? Profesorul îl Because întreabă, that's one of ce? the main commitments of Aceasta a este monk, una you dintre know, is principalele to angajamente go to ale Sojong. unui călugăr să And meargă the la teacher, what are you Sojong. talking about? He says, I don't have Despre to ce go today. vorbești? Întreabă And the profesorul. teacher Nu said, trebuie what să do you merg mean you have to azi, go today? spune He says, studentul. Cum you adică forget nu you gave me trebuie? a Yamantaka Ai initiation uitat, mi-ai dat o yesterday. inițiere Yamantaka I'm ieri. Yamantaka. Sunt I'm a Yamantaka, Buddha. sunt I don't un need to go Buddha, to nu am Sojong nevoie să anymore. merg la Sojong. The Iar teacher grabs profesorul him by the îl ear and apucă says, de yeah, what ureche the și hell? spune, You're ce? Yamantaka. Ești Yamantaka's going Yamantaka? to Sojong with me right now. Yamantaka merge la Sojong cu mine chiar acum. So what he means is that don't give me this stuff Asta that înseamnă you're a să nu-mi great spui mie că tantrika ești un mare tantrica and you're și beyond că ești mai morality presus de and now moralitate you și că have acum higher ai o viziune mai vision. mare. That's a completely Asta e o mistaken idee idea. Okay? complet greșită. If you Dacă got a ai primit o secret inițiere initiation, secretă, atunci then you should be going ar to trebui Sojong să every mergi la morning or Sojong something. în You should fiecare go dimineață. Ar more trebui than să other mergi mai people, mult okay? decât Because merg that's what alte gives you, persoane, pentru că asta that's îi what dă gives power putere to your tantric practicii practice. tale It's being nice tantrice. to other people Să fii bun cu and ceilalți confessing și when you să make a mistake. mărturisești când Okay. faci o greșeală. Next. Următoarea. This is a sad image, Asta este we o always imagine think tristă. of Întotdeauna morality ne gândim la moralitate as being ca the roots fiind of our rădăcinile practice, practicii the noastre, foundation of our practice. fundamentul practicii But noastre, Pabonka Rinpoche dar kind of Pabonka flipped it Rinpoche around. cumva a inversat-o And this is a și perfect asta este picture. o He said, imagine imagine perfectă. an Imaginați-vă apple tree un măr and pe someone care sliced it cineva in l-a half. tăiat în două. Actually, he used a palm De tree. fapt, el a folosit Somebody exemplul unui sliced it palmier. Cineva a and they tăiat cut that vârful top off the tree. copacului. So you're not going to get Așadar, leaves. nu vei avea Even a frunze, single nici leaf măcar o is not going to singură come out. frunză nu va ieși, So therefore, prin you're not urmare going to nu get vei obține flowers. flori, And therefore, you're prin not going to urmare get nu the vei fruits obține which always come from fructele the care vin flowers. întotdeauna din You're not going flori, to get anything. deci nu vei primi Okay? So a nimic. person O persoană who care is not nu este nice to drăguță cu other people day ceilalți, to day, zi de hour to zi, hour, oră de oră,
retează orice șansă de a obține acele roade frumoase ale practicii. Următoarea. Aceasta a fost o idee despre ceva care m-a întrebat, despre ceva ce l-am întrebat pe profesorul meu și nu știu dacă ți amintești, dar prima dintre cele 5 căi, calea acumulării, se ajunge la ea atunci când ai o tragedie personală, dar dacă sunteți pe calea Bodhisattva, atunci ajungi la ea când atingi Bodhicitta. Și am spus, nu înțeleg, ce e tragic în legătură cu Bodhicitta? Și el a spus, nu, e tot o temă de tragedie. E tragedia fiecarei ființe care trăiește. Fiecare ființă în acest univers are aceeași tragedie. Această tragedie comună este începutul celor 5 căi. Să te gândești la acea tragedie, la începutul celor 5 căi pentru un bodhisattva. Așa că, într-adevăr, e același lucru. Cățelului este greu, dar acum tuturor cățelușilor din coș le e greu. Suntem cu toții în această situație și asta este începutul Bodhicitta. Următoarea poză e un tip care dă mâna cu cineva la birou. Îmi imaginez că doamna le face cunoștințe, el e Joe, lucrează în departamentul de publicitate, el e Sam, lucrează la departamentul tehnic și dau mâna. Vă amintiți ce e asta? A fost un exercițiu foarte, foarte drăguț în care închizi ochii și te gândești la persoana care te irită cel mai mult și să vedem dacă ne putem supăra. Problema cu acest tip de exercițiu este că după aproximativ 10 minute uiți că este un exercițiu și chiar te superi. Stai să văd dacă mă pot supăra. Cum o să faci? O să mă gândesc la acest timp care mi-a făcut zilele grele săptămâna asta. Ok, dai drumul. Apoi încet persoana începe să tremure. M-am supărat. Experimentul a funcționat. Dacă lama tău e acolo, va spune, verifică cum te simți când începi să te gândești la această persoană. Cum te simți? Ce vine în mintea ta? Eu am această trăsărire în inimă, încep să simt un fel de disconfort aici sau aici, atunci când mă gândesc la o persoană sau la o problemă care mă deranjează. Pot genera intenționat tensiune în interiorul meu. Și el spune, hai să facem un exercițiu, încearcă să declanșezi tensiunea în propria inimă și apoi uită-te la acea tensiune și recunoaște-o, ca și cum ai da mâna cu cineva. Să ajungi să știi cum te simți când o afecțiune mentală, o emoție negativă vine în inima ta și continui să o exersezi. De îndată ce te simți mai bine și uiți de acea persoană, gândește-te la ea din nou. Vezi dacă te poți supăra din nou. Vezi dacă poți începe să te superi din nou și încearcă să te familiarizezi cu ceea ce simți. Dai mâna. Bună, sunt Ieșe Michael. Bună, pe tine cum te cheamă? Încep să mă supăr. Ok, mă bucur să te cunosc. Acum știu cum arăți. Acum pot să te evit în viitor. Ok, următoarea. Se numește să vizitezi centrul soarelui, iar tema acestui lamrim a fost iubirea în vremea virusului. Virusul a fost e o chestie mare, e răspândit în întreaga lume. Am trăit o viață lungă și am crezut că am văzut totul. Am trecut de 60 de ani și am crezut că nimic nu se mai poate întâmpla nou. Sunt destul de pregătit pentru orice s-ar întâmpla. Am văzut totul, nimic nu mă mai poate supăra prea mult. Apoi acest virus vine și ne amenință. Și mă gândesc, wow, e un lucru mare, acoperă întreaga planetă.
I don't know Nu if știu it happened to dacă you, but ție it ți happened to s-a me. întâmplat, It's dar mie probably da. E probabil bad deed din number cauza 9, semințelor which negative is pe ill will. principiul 9, rea Being intenție, happy when să someone fii else has a fericit problem. când And when altcineva I are o heard problemă. that Iar când am auzit că famous irritating people acea were getting persoană sick, celebră I was like, iritantă s-a îmbolnăvit, am fost de I genul, didn't want them to die or anything, nu but am vrut să moară sau and I was ceva, like, dar yeah, see, you know, m-am I told you gândit, it ți-am was bad to be spus că bad. e rău să And fii then I rău caught myself și m-am thinking like that. surprins Okay, gândindu-mă so la acest lucru. it feels like a big thing, you know. Pare It o feels like chestie mare, this problem has parcă spread această all over problemă this s-a planet, răspândit peste okay? tot. And it feels like E- something that is Pentru mine difficult for me to cope e un with. lucru cu care e But dificil we have just să mă entered, confrunt, dar tocmai after am 10 years început, of după Lamrim 10 study, ani de studiu la MRIM, we have just tocmai am entered început the să path studiem calea of oamenilor cu people of motivație greater capacity. superioară. And we're Și gonna vom începe open that acel study studiu with the idea of cu ideea de bodhicitta. What is bodhicitta. bodhicitta? Ce e Okay. bodhicitta? It's not Nu enlightenment este mind. mintea Forget that iluminată, lousy uită de acea incredibly bad traducere translation. greșită. It's the wish Este dorința that I ca could eu să become a pot Buddha deveni un to help Buddha countless pentru a living ajuta beings. nenumărate And ființe vii. there is a direct Și există o experience experiență in the directă same way a that there's a acesteia, în direct același mod experience în of care emptiness. există o Okay, experiență directă a there are vacuității. parallel Sunt experiențe experiences paralele that la care we must trebuie get să to in this ajungem în lifetime. această And viață again, și, it din should nou, be ar in trebui să meditation. o Okay, facem în so meditație. we describe Vom descrie an extraordinary, what do you call it? o Breakthrough? experiență, o revelație, Threshold experience, o experiență la limită where you în go into a deep state care of meditation. ajungi când ești într-o And stare profundă de meditație. because Pentru că time and space timpul are și coming spațiul from vin din seeds, semințe. if you can mess with Dacă these te seeds, pui cu aceste then you semințe, can atunci compact poți time and compacta space. timpul și spațiul. And in a Într-o meditation that's meditație not care longer nu than a durează half mai hour, mult de o jumătate de oră, you could actually ai visit putea vizita each person fiecare in persoană the din universe, univers, including inclusiv animals and animalele bugs și and birds and insectele și fish. păsări și And pești. you could Ai communicate putea with each comunica one individual cu individually fiecare pe within parcursul a half an hour. unei jumătăți de And to oră. each one, you Către could make a fiecare dintre commitment. ele ți-ai I putea mean, lua un you meet them, angajament, le you see întâlnești, each one vezi is că fiecare suffering, each one suferă, is are o viață having a difficult dificilă life and worried about the și future. And you sunt could go to each îngrijorați în one legătură cu separately viitorul, ai and putea say, merge la I got fiecare it în parte covered, și le just spui, take it easy. mă I ocup had a eu, guy, I used to work relaxează-te. when I was in Când university. eram la I got a universitate, scholarship, am but they primit said o you just have to bursă, work a few hours a week. dar trebuia să And it lucrez turned out câteva to be ore 30 pe hours a week. săptămână. S-a dovedit a fi 30 de ore And pe I săptămână. had to drive a Și trebuia truck. să conduc un camion. Actually, first they put me De in a fapt, întâi m-au cafeteria. pus They într-o said, cafenea "You- și you're gonna mop the floor in the m-au pus cafeteria." I să quit șterg within like podelele. 3 Am hours. renunțat I după quit on the 10 first ore, day. în prima And zi. then they said, "Okay, you can drive a Și mi-au truck." I spus, said, "That's ok, fine. poți I'll să drive a conduci un truck." camion. So I drove a truck for 5 years. Am făcut asta And, timp de 5 ani. We had a guy Și aveam acolo permanent un coleg, university un employee angajat permanent al named universității, Big John. His pe name nume was Big John cel John. He's Mare, this Big Polish John, guy, 7 feet tall. un polonez de Huge 1,80 Polish înălțime, guy. uriaș. And everyone was Și toată afraid when lumea they saw se him. They're temea afraid of când him. îl But he was vedeau, se extremely temea de el, era sweet. foarte, foarte drăguț. And he would bring donuts to Avea, work. And aducea he was from gogoși la Trenton, lucru New și Jersey. era din Trenton, And, New Jersey. Trenton. And then he would do the Ar fi nicest făcut things cele for us. mai And he bune would lucruri cover. pentru noi One și day ne-ar we broke a fi truck in acoperit half. la nevoie. Într-o We zi hit a am tree with distrus the un truck, camion, and we am broke lovit it un in camion half. cu And am he lovit covered un for copac us, cu you know. camionul He's și like, el ne-a you know, acoperit. the screws weren't A, tight, și you know. ruburile I nu mean, I erau don't know what strânse happened. The bine, truck nu fell știu ce apart. s-a You know, don't întâmplat, blame s-a these guys. dezmembrat camionul, Don't nu-i blame these young învinovăți pe guys, you ei. know. All they did was drive Tot ce au it, you know. făcut au fost să conducă And then camionul. he'd Așa că wink at us ne-a and say, făcut cu "I ochiul got you și a covered. I spus, got you guys am covered." grijă de voi, You know? mă So ocup I de always voi. think of him when I think of bodhicitta. You know? Mereu mă So you're gândesc la gonna el când mă meet each and every gândesc being la in the Bodhicitta. universe Vei întâlni fiecare directly. ființă vie din And you're gonna univers say, în mod "Oh, direct și le Big vei John spune, got you Big covered. I John got you ți-a covered. Don't ținut worry. spatele, Don't te worry susțin, about îți it. I face got you griji, covered." nu te Okay? îngrijora.
So that's bodhicitta. And you should Asta e have that bodhicitta experience. You should work și ar together. trebui să ai această Okay? You experiență, have să to muncești meditate. pentru ea, You trebuie să have to study meditezi, să about bodhicitta. studiezi You have to study the bodhicitta, Mahamudra să about studiezi bodhicitta. lamrimul despre You bodhicitta. have to do all those Trebuie să steps, faci like toți acei pași, exchanging yourself înlocuirea with others. sinelui cu And ceilalți. then one day you will have Iar that într-o zi experience vei and you avea will acea meet every experiență living și vei being. întâlni fiecare ființă And you will vie. say to them, I got Ești și you le vei covered. spune, You don't worry, te I got you susțin, covered. nu-ți You know, face griji. Big Mike's taking care Big of Mike you. are Big Tim, grijă de Big tine Steve, sau you Big know. Tim sau Big I'm taking Seiji. care of it. Don't worry. Nu te Don't stress stresa, out. mă I'm ocup on it. eu de acest And lucru. that's exactly what it feels Exact like. așa It's se a personal simte, e commitment. un angajament personal. All right. Why are we talking about? Oh, De ce vorbim you're despre going to do that asta? on Vei countless face worlds. asta pe When you do it, nenumărate on the day you do it, lumi. Când you'll o do it faci on în ziua în care o countless faci, worlds, o vei face okay? pe nenumărate lumi. An action O which is committed acțiune directly pe every care living te angajezi creature să o faci în on mod direct countless cu fiecare worlds creatură vie din doesn't have nenumărate trouble lumi, taking care of nu a are single virus probleme cu un on a virus single world. oarecare pe o Okay? singură It's planetă. nothing. E un A nimic. virus that Un virus care endangers pune în pericol 7 or 7 sau 8 8 billion miliarde people de is oameni nothing nu compared to bodhicitta. e un It's like nimic în comparație cu it's bodhicitta. like we said if you Am spill spus că ketchup dacă on your vărsați shirt ketchup pe and cămașă you deliver și that shirt to the trimiteți middle of cămașa the în sun mijlocul to 25 soarelui, million degrees unde sunt 25 de milioane de Fahrenheit, grade, probably the probabil ketchup că stains pata gonna de ketchup disappear. va dispărea. You know, again, you Probabil probably don't have to că worry nu about trebuie the să-ți faci ketchup griji stain. în legătură Work cu on your pata de bodhicitta ketchup. Lucrează la and you will bodhicitta destroy the virus. și vei By the distruge way, by virusul. accident. Apropo, în mod All right, accidental. not a big thing. Nu e mare Next chestie. picture. Următoarea poză. Okay, don't mess around with other Nu te paths, încurca okay? cu alte Learn căi. bodhicitta. Învață Learn to have bodhicitta, this învață să ai experience. această Okay? experiență. Don't Nu-ți waste your pierde time. timpul, Don't nu focus te on other concentra things, pe okay? alte Focus on lucruri. bodhicitta. Concentrează-te pe And bodhicitta then you don't și have to do atunci nu things trebuie twice. să You know, faci we lucrurile talked about doing de things două twice. ori. This Am lady's vorbit in a despre rush. asta. Doamna She din says, I fotografie don't se have time for grăbește, this spune că nu bodhicitta are stuff. timp pentru chestiile I'm astea going de to go straight bodhicitta, into mă duc tantra. direct la You tantra. know. Well, you're still going to have to come Tot back va and pick trebui up să te that thing you întorci să forgot, iei okay, chestia which is aia pe care ai bodhicitta. uitat-o, So adică work on your bodhicitta. bodhicitta first, Lucrează okay? la bodhicitta întâi. Don't Nu, start. să nu Don't have trebuiască to să te drive back întorci home and pick up acasă, the să iei bodhicitta and come bodhicitta back. și să te întorci din drum. All right. Then this was a radical Apoi a example. fost un exemplu The next picture. radical în imaginea următoare. E dificil de ținut And minte. this is a hard one to remember, okay? I'm going to give you a second Am to să vă think las o about it. secundă să vă gândiți. I don't know if you remember this, but Nu știu dacă îți amintești, this is kind of complicated. e un pic cam A complicat. group of 60 guys Un grup de 60 girls de băieți și was about to fete achieve urmau nirvana să atingă nirvana, just by seeing emptiness percepând directly direct and without vacuitatea, bodhicitta, care fără lower bodhicitta nirvana. e nirvana And then inferioară. Manjushri shows Iar up Manjushri apare și and învață teaches them despre about bodhicitta. Maybe he bodhicitta. taught about this experience Poate we că just i-a talked învățat about. despre această experiență despre And care tocmai am they were vorbit. all Și irritated toți au by fost Manjushri. They're like, iritați don't waste our de time. We are Manjushri. close Nu to ne nirvana. We pierde can feel timpul, it. We suntem can aproape taste de it. nirvana, o putem We simți, all o saw putem emptiness gusta. already. You know, don't Cu waste our toții am time. perceput deja vacuitatea, nu ne mai pierde Don't talk to us timpul. about this Nu vorbi stuff. cu noi despre chestiile astea. And Și pentru then că because they nu had au respectat disrespected the teaching on învățătura bodhicitta, they despre went to hell. bodhicitta, They didn't get that. s-au dus în iaduri, They didn't nu au get ajuns to în nirvana. nirvana. They dropped to the hell realms. Au căzut în tărâmurile But they iadului, burned it dar off au ars karma and negativă they became și humans au devenit din nou again oameni după after many millions of milioane years. de ani. And Și undeva, deep down adânc inside în was this interiorul teaching lor, that acea Manjushri had învățătură pe given care them about Manjushri le-a dat-o bodhicitta, and they despre remembered bodhicitta it. a rămas și și-au And they got amintit-o. to be Au bodhisattvas ajuns să and they fie became Buddhas. bodhisattvas și au devenit And Buddha. that would take less Asta ar time dura mai puțin than going decât into să a lower atingi o nirvana nirvana without inferioară studying fără a bodhicitta. studia Okay, it would bodhicitta. be Ar fi mai faster rapid to go to să mergi în hell iad and come și să back te întorci, să and start începi over din again nou cu with bodhicitta, bodhicitta than if you decât didn't use dacă bodhicitta nu and ai you went to folosit a lower bodhicitta nirvana. și te-ai Okay? dus la o nirvana So inferioară. this is a picture of somebody Asta sending e o somebody the poză cu wrong cineva way care trimite on pe purpose. altcineva pe un drum Okay? greșit în mod This lady intenționat. is asking,
Această that doamnă întreabă superhighway unde e that goes to the store I autostrada want to care visit? duce la magazinul And pe the care guy vreau să-l knows the vizitez, highway iar is tipul știe blocked. că autostrada So e he tells her, blocată, așa listen, că îi don't go spui, that way, that mâine, nu highway is mergi blocked, acolo, go the other way. autostrada e blocată, And du-te pe she partea insists, cealaltă. no, Iar ea zice, tell me nu, where's the highway spune-mi I unde e want. autostrada And he pe care lies o to vreau her. eu. And he Și el says, o minte, îi take spune, this way. ok, It's ia actually the acel long drum. way that he wanted E her de to go fapt anyway. drumul lung pe So, care el a vrut ca ea să so meargă. this is a story Aceasta about este o skill fingers. poveste Okay, despre next picture. mijloacele iscusite. Următoarea poză. This is warming up before you Ce run a vezi aici race. este încălzirea dinaintea alergării unei Usually curse. we De use obicei this folosim image această about imagine what? Do you guys în remember? legătură cu ce vă amintiți? It's a breath meditation. E o meditație Usually, pe we respirație. say, De look, obicei breath spunem meditation is just că warming up. meditația pe respirație Don't e doar think it's the încălzirea, race. să nu crezi că e cursa în They don't sine. have in the La Olympics Olimpiadă nu a au concurs contest pentru for stretching exercițiile de before încălzire. the race. Okay, there's no such. You don't Nu get a gold există medal așa for ceva. stretching. Nu primești o medalie de aur But pentru in this case, exercițiile we're de not talking încălzire. about breath meditation. Dar în acest caz nu We're vorbim talking despre about meditația pe it respirație, is ci vorbim good despre faptul to că e do the three bine principal să paths in urmați order. cele trei căi principale în ordine. Get sad Să about fii this world. trist despre această lume, You know, să struggle to have te that străduiești să ai bodhicitta această experience experiență directly, bodhicitta în mod and then direct see emptiness și so să you can percepi help everybody. vacuitatea astfel Okay, încât so să poți warm ajuta up pe toată lumea. with the first Încălzește-te la feelings of început sadness cu about this sentimentele life. de tristețe despre această Now, viață. next picture, Următoarea poză. and we're almost done. I think Aproape am very terminat, close. cred. Suntem aproape? Nu, nu chiar. Do you remember who these guys are? They are a Îți amintești very cine sunt lousy ei? band. Sunt o trupă You know, I foarte guess you'd met them slabă. in shopping Cred că îi malls întâlnești or în something, mall-uri singing bad sau songs. ceva de genul cântând cântece And proaste. they're called the opening act. Sunt Okay? numiți So actul de the deschidere, steps of the path pașii pe for cale lesser pentru capacity, oamenii cu trying motivație to get to a higher inferioară, rebirth. care The încearcă steps să of the ajungă la o path for medium renaștere capacity, superioară, pașii trying pe not to come back cale to this pentru world oamenii at cu all. motivație medie, And then care the steps of the încearcă path să for nu se greater mai întoarcă în capacity. această lume, These și two pașii pe levels cale pentru oamenii cu are motivație just the opening superioară. act. Acele And două this is the main niveluri thing, sunt doar getting to cântarea de bodhicitta. What's deschidere. above Lucrul bodhicitta? important este să ajungi la bodhicitta. Ce e peste The bodhicitta? 6 perfections. Okay. Cele So 6 so perfecțiuni. check it out. Verificăm. Steps of the path to keep Pașii your din trecut rear care end out of the îți lower țin mouth. direcția Steps of the și path to te mențin get în to afara nirvana. iadurilor. Etapele căii And then pentru a we got ajunge la bodhicitta, nirvana, this iar apoi avem experience of bodhicitta, meeting această every living experiență being de a întâlni and fiecare making a ființă commitment to vie I'll și de take a care. face I un gotta angajament take că care voi of avea grijă de tine. And then up here is the Aici sixth. Okay, this este is 6 in cel de-al Chinese. Okay. 6-lea, ăsta Up este here 6 în is the chineză. 6 perfections. Aici sunt cele Okay. 6 perfecțiuni. Now, Acum, which of these is the care big dintre thing? acestea este Which is cel the mai real important? band? Care Which e is the formația opening act? adevărată? Okay, Care these este guys actul de obviously, deschidere? Tipul este lower nirvana, evident. not such a big Cei deal. cu nirvana But what's inferioară nu e interesting cine is, știe ce. Pabon Ce Rinpoche este says that interesant, experience spune Pabon Rinpoche, with every această living experiență cu fiecare is ființă the vie main act. That's este what I want actul you to focus on. principal și pe asta I vreau want să you te to try to have that concentrezi. experience. Vreau să încerci If să you ai have această that experience, we can experiență. talk Dacă about o ai, the atunci 6 putem vorbi perfections, despre including cele number 6 6, which perfecțiuni, is inclusiv numărul seeing 6, emptiness. percepția Okay. You vacuității. know, well, let's talk about that Hai later. să vorbim despre asta Come mai on, I want you târziu. guys to focus Hai on să having vă this concentrați experience, okay? acum pe această By the way, a experiență. good way to have Apropo, that o experience is modalitate to bună de imagine a that avea acea experience. You can experiență try este să vă listening to the imaginați, description of it prefate and că pretend you can do it. poți And keep face și pretending. continuă să te Keep doing prefaci. it. And you know, it E, feels like a slot machine. I like to say e it ca feels la like a slot jocurile machine. mecanice. So when you push a slot Când tragi de machine, manetă, these pictures se roll rostogolesc up. imaginile, Cherries, right? And cireșe everything. și alte And I chestii. mean, not that I ever played Nu a că am slot machine, jucat vreodată la Well, jocuri once with my metalice. dad. Ei bine, o singură dată cu You push the tata. lever and then Apeși these maneta dials și come apoi like this. So just discurile cu imagine imagini se that rotesc, așa că your imaginează, mother's îți face apare comes up fața mamei tale. and you say, "Mom, you look Și tu worried." spui, And she's like, mamă, "Yeah, pari I'm worried îngrijorată. about Da, mom." sunt You say, îngrijorată "Don't în worry, legătură cu Big viața. John's Și tu got you spui, covered. nu-ți face Just griji. calm Big down. John te I got it. susține, liniștește-te. I'm on it." Mă ocup Then your eu de dad's asta. picture Apoi comes apare up. poza tatălui tău. Not just a picture, Nu doar the imaginea, person ci apare chiar comes up. persoana. And then it feels like that in meditation. So try to imagine Așa it. că doar Try to practice imaginează, it, okay? încearcă And să it will trigger the real practici și thing. asta va declanșa It lucrul will trigger the adevărat. real thing. Bring people up Adu one by în one. fața ta fiecare Look at how ființă, they una feel. câte
întotdeauna
Make a Vezi cum se commitment. Don't worry, simt, I fă got you covered. un I'm all right. angajament Then they că pass, le then vei bring up another susține. person Apoi treci mai and departe, adu o practice altă that way. You persoană can și do 5 or exersează în 6 acest people, fel. Poți să faci and asta cu then 5 sau 6 it'll get persoane. faster Va because dura time mai will change. puțin Okay. pentru că timpul se All schimbă. right. That's the and Pabonko Rinpoche is Și saying Pabon that's the main Rinpoche spune show. că ăsta este That's the spectacolul Rolling Stones. principal. Asta The este rest The is Rolling just, Stones, iar restul sunt doar new formații bands that aren't noi very good. care nu sunt And foarte then bune. I don't know who's at the end. Do they have Cine an e la ending act? final? Not usually. Anyway, the rest is just leaving the stadium or something. Don't worry about it. Oricum, toată lumea pleacă de pe All stadion. right. Now we crossed over into the Acum am 10 trecut cool things about peste getting cele 10, bodhicitta. peste cele We will 10 only have lucruri time to do the interesante first despre one in obținerea Vietnam. bodhicitta. Vom avea timp să And the facem doar pe first cool thing primul. about getting Primul bodhicitta lucru is fain despre obținerea if you have bodhicittei been a este nerdy kid dacă ai fost un copil playing tocilar tennis care a in jucat school tenis and your în dream școală, was to visul be tău on era the să team, fii în then echipa next de picture. tenis. Următoarea poză. Yeah, then here's Geshe Michael in the middle. Ok, On top, okay? e Geshe Not the Michael în weirdos mijloc, below. pe partea de sus. Then you can be on the team. And Poți it's fi în cool to be echipă, on the e team fain of să fii în Bodhisattvas. echipa Bodhisattva. You know, work to be on that team. Lucrează, muncește And pentru a fi în it's această so echipă. cool Și to atât de be fain on să that fii în team. această 'Cause that echipă team pentru stretches că across the se universe. întinde în And întregul it's all universul. them cool people in the whole Și universe. sunt So în ea it's toți nice to oamenii be de part of treagă that din team. întregul It's sweet. univers și e plăcut să faci Okay. parte. That was the first benefit of Acesta a fost primul bodhicitta. beneficiu al Now, next bodhicitta. Următoarea poză. This is a guy visiting an art E un tip care museum, vizitează un and muzeu de artă. he talked about the A two vorbit levels despre of cele două tantra. niveluri de First tantra. level, La meet primul nivel angels. întâlnești îngerii, Second level, study la al from them how doilea to be an înveți de angel la and ei become cum an să angel. fii un Okay? înger și And să in the devii first un level, înger. Iar la primul we're nivel supposed to actually ar trebui meet să ne întâlnim real personal angels in cu person. îngeri adevărați. And it's not like Nu e ca și standing cum in stai an art într-un museum muzeu de artă and și looking te at uiți la o a statue statuie or a sau tanka la o of a tanca person. a It's unei meeting the persoane. person Întâlnești persoana în directly. mod And direct that's totally, și asta e cu completely different totul thing, un right? lucru total diferit. If you try to Dacă practice încerci să tantra practici tantra without that fără bodhicitta experiența experience, then it will bodhicitta, be like atunci va fi ca looking și at cum pictures of te-ai Buddha uitat la instead of la meeting poze Buddha. cu Okay? Buddha în loc They să-l don't like întâlnești to pe talk to Buddha. people Nu le place who să don't have vorbească cu oamenii bodhicitta. care nu au bodhicitta. Alright? They feel more Ei se comfortable simt mai around people who have confortabili alături this de oameni care experience. au So try avut to have this această experience. experiență. And then tantra Așa is că going to încearcă work să for o you. ai și And atunci if you tantra don't va have this funcționa experience, pentru tantra tine. is Dacă nu it's ai going to be această difficult. It's going experiență, to be va like fi, looking tantra at va fi pictures of Buddha dificilă, instead ca of și hanging cum out te-ai with uitat la Buddha. poze Okay. cu Buddha în loc să Alright, stai next cu Buddha. one. Următoarea. If you try to practice Dacă tantra încerci without să bodhicitta, practici you tantra might fără have bodhicitta, e bad posibil results. să And ai we talked rezultate about the first rele. nuclear test Am vorbit despre primul in test modern nuclear times, din timpurile and moderne și oamenii the de scientists știință admitted au that recunoscut că această this explosion might start the explozie whole ar world on putea fire. declanșa un foc în întreaga lume. So they were just trying to do something Încercau cool, doar să facă ceva but they mișto, were taking dar a chance of a huge riscau un disaster. dezastru That's imens. tantra Asta este without tantra bodhicitta. fără Okay, bodhicitta. that's like E ca și cum setting the whole ai sky da on foc fire by întregului cer accident. din You greșeală will mess up. Okay. și o vei da în All right, bară. next one. Următoarea, Even a small chiar și karmele neutral mici și karmas neutre become powerful devin for a puternice person with pentru o bodhicitta. A persoană person cu with bodhicitta bodhicitta. can O feed a persoană bird, cu make bodhicitta a poate prayer hrăni about o pasăre, it, and it poate face o affects rugăciune millions of despre people. asta și se Okay? răsfrânge They asupra have this milioane de power. oameni. Are Next această putere. picture. Următoarea, Even small bad chiar și deeds like faptele stealing a rele french mici, fry to cum give ar it fi to a furtul unui bird, cartof prăjit could pentru be a da unei powerful păsări, if pot fi done by a puternice dacă nu sunt bodhisattva, făcute de un bodhisattva, dacă sunt but it's făcute de un dangerous bodhisattva. practice. Okay? Dar We e are o not practică at that level. periculoasă. We are Nu not suntem at la that acel level. nivel. We are not at that level. Okay? Nu suntem la acel nivel. Ai auzit? Nu, And we nu? had a picture Avem of o a poză fugu cu fish
un pește And uriaș, people fugu. in Japan, Oamenii din macho guys, Japonia, they tipii eat this macho, fish. mănâncă acest It fel de has pește. very poisonous parts in Are it that can părți kill you otrăvitoare immediately. care 50 te people pot a year ucide die in imediat. Japan, În Japonia mor anual but 50 de people oameni still din go to cauza restaurant. asta, dar ei And tot continuă to să meargă serve la this fish in restaurant. a restaurant, Și pentru a you servi need acest 3 years pește of într-un special training, restaurant, ai nevoie or de you will 3 ani kill de somebody. pregătire specială And sau that's vei the ucide same pe as killing a cineva. french fry to give it Același to a lucru e bird, când furi un cartof prăjit ca because să-l you dai want unei to help the păsări bird. pentru că vrei So să ajuți we're not at pasărea. that level. Don't Nu try to suntem eat încă la fugu acel fish nivel. Nu încerca să if you're not mănânci pește trained. fugu dacă nu Okay. ești instruit. Then we had a nice Apoi am picture. avut o poză Nick and frumoasă Erin cu Nick with și Erin și cu their boss, marele their big lor boss, șef which is Amelie. Amelie. Hi, Amelie. And Amelie represents the Buddha. Amelie este Buddha, îl reprezintă pe Buddha, iar Nick reprezintă tatăl, Which is Bodhicitta. care este And Bodhicitta, Erin iar represents, Aaron reprezintă which is the direct înțelepciunea, care perception of este emptiness. percepția directă a And in a vacuității. certain way, Într-un anumit fel, somehow, I don't know cumva what nu știu this dacă belief is in Asia, but această in a certain credință way, the este în dad is Asia, dar într-un irreplaceable. anumit fel, tatăl este de Something neînlocuit. special about E the dad. ceva special în legătură cu tatăl. I don't know what it is, but Nu anyway, știu ce e, dar oricum. emptiness you can see Vacuitatea on poate different fi levels, right? percepută pe diferite On all niveluri, three tracks. pe toate cele 3 căi, But Bodhicitta, dar pentru you gotta be a Bodhicitta special trebuie să person. fii o persoană only specială. see it on O the poți highest vedea doar pe Okay, it Mahayana, defines you pe calea as Mahayana. a Te higher track definește person. ca persoană pe cale All superioară. right, and you need both to Și ai have your nevoie de baby, ambele which is pentru a Buddha. avea copilul, care este Next Buddha, picture. universul Buddha. Yeah. Următoarea poză, Yeah, we said Tukdam Gitil, which Tim correctly identified today as. What's Tim your a main identificat practice? acest lucru What's- corect. Care este what's practica the noastră thing principală? that's Care number este one lucru in care your este life numărul right 1 în now? viața Hey, ta? until the next Lamrim, the medicine Până la of Buddha următorul Lamrim Lamrim, medicina lui in Buddha. October. Look, I want you guys to treat this as your main Vreau să practice. trateze asta ca Try pe to have practica that principală. experience Încearcă să ai acea of meeting experiență a countless beings. Try to have întâlnirii that experience. I don't nenumăratelor care ființe vii. if you sit there În- hour after hour Nu-mi and pasă dacă nothing stai happens. acolo după o oră Just și nu se try. întâmplă Just nimic, pretend. dar Just go încearcă, over it in your prefăte-te, mind repetă until în mintea the ta next Lamrim. până la Okay? următorul Let's make a Lamrim. deal like Hai that. să facem o înțelegere. Make it your main practice. Fă o Alright, practica next ta picture. principală. Următoarea poză. If that practice wasn't Dacă so această important, practică then nu one ar of fi the fost atât greatest de Buddhists of all importantă, time, atunci Lord unul Atisha, dintre would cei not mai have mari sailed budiști for din 13 months at the toate risk of his life to timpurile get the teachings on nu ar fi Bodhicitta that you navigat timp just de got 13 on luni this cu riscul video, vieții sale okay? pentru a And obține you didn't have to învățăturile go despre anywhere. Bodhicitta pe So, care tocmai le-ai okay, primit if în Atisha acest thought it video. was worth risking his life Adică for Atisha a 13 crezut că months merită să-și riște in a viața tiny timp de ship, 13 luni într-o you know, navă on the Pacific mică Ocean pe Oceanul and the Indian Pacific Ocean, then și pe Oceanul maybe Indian, it's atunci important. poate este Maybe important, it's worth it. poate că e All valoros. right, next picture. Următoarea poză. I think the dumbest Cred thing că you cel can mai do in your stupid whole lucru life pe care îl poți is to go to face Paris este să mergi la and not Paris buy a și să nu croissant. cumperi un croissant. Okay, I'm just saying, you know. Probably there's Spun other doar. dumb things you can do in your Probabil life. există alte lucruri To me, stupide pe the care le ultimate poți dumb face, dar pentru is mine to go to lucrul Paris and not to stupid go to a suprem e boulangerie, să mergi la Paris și să or nu at mergi least la o cofetărie. buy a Cel crepe puțin cumpără on o the street clătită pe with stradă what's that chocolate sauce stuff? cu ciocolată, cu sos de Nutella, ciocolată, yeah. Nutella, Don't da, have a da. Nutella crepe. Să Okay? nu-ți cumperi o clătită cu Go to Paris Nutella, and să don't mergi have a în Nutella Paris și să crepe. nu faci Then that proves asta, you're like crazy. dovedește că ești So, nebun. if you're studying Dacă Lamrim, studiați if Lamrim, you got this dacă far ai in ajuns Lamrim, atât de departe and în Geshe-la has been Lamrim, iar teaching it for Geshe-la 10 îți predă de 10 and you ani, finally în cele get to din the urmă și în croissant, cele din urmă ai which ajuns is la the croissant, Bodhicitta care este experience, experiența don't be Bodhicitta, crazy nu fi and leave nebun Paris să without pleci din eating it, Paris okay? fără Don't să leave mănânci Lamrim croissantul. Nu without ieși getting din this Lamrim experience. You'd be fără a an avea idiot, această okay? experiență. Ai All fi right. un idiot. And we're finished Am with the terminat croissant. cu I think you want to croissantul. make a Cred presentation? că vrei să faci o prezentare? No? Nu? I was guessing there might be a croissant. Mă in gândeam there. că ar putea fi un croissant în geanta aia. Okay, Tim Lowenhout Tim is going to make va the face formal o presentation prezentare to oficială Geshe-la, my Că- payment. către Greșela, it's a care este pande, răsplata mea. pande. What do you Ce e call it? asta, pande? Say Cum it. se numește? What's that called? Pande chocolate.
ciocolată Okay, here, you pande. gotta split it into 3 parts. Ok, împarte-o în 3 And give me all 3. I mean, no. și dă-mi-le Just pe one. toate mie, adică nu, doar una. Okay, so I got the pain de chocolat. Am primit This is what you give to your teacher pan de when they teach you chocolat, about asta îi dai Buddhism. profesorului tău când te And, învață despre okay, so let's make a budicita. deal. Așa să facem o înțelegere. next couple Pentru months, următoarele 2 luni, Work on that experience. Do the lucrează la dedication această chapter in experiență, the fă meditation capitolul of de Shantideva. dedicare a lui Shantideva în And meditația try ta. to work on having that Încearcă să experience. lucrezi să The ai worst acea thing that can experiență. happen, Cel mai rău at lucru least ce ți se poate întâmpla you will este că plant seeds in măcar your vei mind to have planta the semințe în experience. mintea Okay, ta so pentru a just avea experiența. just pretend. Așa că Just prefă-te, sit down and fantasize doar about it. stai jos și Fantasizing imaginează-ți cum ar is good fi. meditation. Să Fantasize fantazezi that este o you have this meditație experience of bună. meeting Imaginează-ți one că ai by one această experiență every de a living întâlni being. una câte una, And you fiecare made a ființă, personal și fă commitment un angajament with each personal one cu fiecare to dintre take care of ele, them in an să ai open way. grijă de ele la Alright. modul See suprem. you in the next Lam Rim for Ne medicine. vedem la următorul Raminim, la Buddha Vindecării.